În urmă cu 10 ani, Rita a aflat că va fi din nou mămică. Celebra creatoare de modă a fost în al 9-lea cer. Eu am cunoscut-o și m-am apropiat de Rita mai târziu în 99, când era deja însărcinată cu Gloria, o tragere la care a creat. Abia a văzut pe prima și nu își imagina că mai dat și un an de timp. Că au organizat un concurs de mici, de care, dacă nu înșel, la festival sau oricum a fost pe scenă și Alina Pușcău. Și la conferința de presă mi-a adus aminte de Rita, era vară, într-o roche albă, așa, cu maternitatea și maternitatea negrete, era evidentă pe fața ei, așa, era mai frumoasă decât Rita. Spre să iau acel test. L-am făcut și într-adevăr eram însărcinată cu Gloria. Dar repet, m-am trezit în dimineața respectivă convins că un copil și așa a fost. Dacă această sarcină părea una normală, probleme, ei bine, după ce lucrurile s-au schimbat. La fel, am început foarte... Trina, ce faci, mami? Ce fii tu acolo? Ce spui tu, aripile? Ce vei? Ce vei tu? Mânghiu, mustucule! Ce te cerți cu mami acolo? Ia, ia pe asta. Haide, ia. Pune mâna. Cea care a avut mai mult de suferit nu a fost Rita, ci fetița ei Rebecca. Nu înțelegea de ce mama ei nu o putea lua în brațe. Ce-i acolo? Ce e asta, mami? Camera? Camera? Ce face camera asta, mami? Ce faci, mami? Ce faci? Ce faci camera asta, mami? Dar pune și tu, mami, un degețel să se vadă aici cât de atent ești tu la ce se întâmplă.
Gata, mami, gata, gata, gata. Asta nu faci nicio poză aici.